Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești cu drag, oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. De asemenea, vă reamintesc și de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Aveți link în primul comentariu. Bun, avem aici așa, cumpătarea, 9 de cupe și împărăteasa. Se pare că ai reușit să dai ceva la pace, ai reușit să te echilibrezi. Văd aici că te simți împlinită, simți că ai reușit să te împarți între două direcții, simți că ai reușit aici să te echilibrezi din multe puncte de vedere. De asemenea, ce mai văd aici poate să fie și o perioadă în care te concentrezi mult mai mult pe tine, te concentrezi mult mai mult pe confortul tău, pe starea ta de bine. Este și o perioadă în care e posibil să dai dovadă de mai multă înțelepciune, mai ales dacă discutăm de sfera financiară. De asemenea, văd aici că o femeie ar putea avea un rol important în viața ta în această perioadă, fie că este vorba despre o prietenă, fie că este vorba despre o persoană importantă din familie, o șefă, o femeie suspusă. În plan personal avem 5-ul de spade. Poate ești într-o perioadă în care încerci pe cât posibil să profiți de o poziție în care ești, dar în plan personal totuși eu văd aici un fel de dezamăgire, un fel de compromis, o persoană care e mai dură, o persoană care își urmărește interesul, e cineva care cumva profită de o anumită poziție în care se află. Eu simt că e ca un fel de nedreptate. În continuare avem 8-ul de bâte. Aici văd niște vești pe care le primești, fie de la persoana aceasta care a rănit, a trădat, fie pentru unii dintre voi, văd în plan personal faptul că ceva se poate rezolva foarte rapid. Poți să primești niște vești, fie prin intermediul internetului sau poate chiar un apel telefonic de la o prietenă, de la cineva din familie, de la persoana iubită. Mai văd aici, bineînțeles, și un moment pasional pentru tine. Hai să vedem 5-ul de spade, ce spune. 4 de monede. Deci e vorba aici de o persoană foarte încăpățânată, cineva care ține foarte mult cu dinții de o situație. Poate să fie vorba și despre cineva care își urmărește foarte mult un anumit scop. Poate e vorba de un scop financiar. Uite, e cineva care nu vrea să renunțe la o minciună, la o trădare, cineva care e pus cumva în fața faptului împlinit până la urmă. Și avem împăratul, o legătură cu un berbec. Deci aici puteți să aveți legătură cu un bărbat mai încăpățânat din fire. E vorba de un bărbat care are niște reguli foarte bine puse la punct. Este un personaj foarte sigur pe el, dar repet, e un personaj care își face regulile sale, el nu le respectă, dar are pretenția ca alții să fie acolo înțelegători. Bun, 8-ul de bâte. Hai să vedem ce vești primești în legătură cu ce. În legătură cu o persoană îngrijorată, da? Cineva e îngrijorat sau îngrijorată în legătură cu o distanță care s-a creat între voi sau cineva aici care este îngrijorat și se află undeva la drum. De asemenea, cineva îți poate da niște vești în legătură cu un proiect viitor, în legătură cu călătorie îndepărtată. Deci veștile astea pot veni de la cineva căruia este teamă. Mai vreau o carte. Lumea, da? Lumea. Lumea aici, uite, poate să vorbească despre o eliberare foarte puternică pentru tine. Lumea poate să vorbească despre un sfârșit karmic, despre o veste bună care apare. Este o veste bună care vine fie din străinătate, fie este o veste bună care vine și are legătură cu finalizarea unei situații. Da? E o persoană care reușește să finalizeze ceva. Văd aici un rege de cupe, o legătură cu o zodie de apă.
Rac, Scorpion sau Pești. Aici ce mai văd eu e o vestă pe care o primești de la o persoană cu sufletul deschis. Este o persoană răbdătoare, iubitoare, timidă, o persoană spirituală. Persoana asta, uite, îți poate da o veste, e o veste bună. Pentru unii simt aici să vă transmit că parcă e energia unei noi persoane. Posibil să cunoști deja acest om. Personajul ăsta poate veni către tine, îți poate face o propunere, îți poate da o veste bună, dar văd eu că poate să fie un fel de propunere în dragoste. În continuare avem 8-ul de monede. Este o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe munca ta sau pe activitățile de zi cu zi. Văd că iei lucrurile încet și sigur, ești atent la detalii. Este o perioadă în care se muncește mult, în general, în casa ta, la locul de muncă. Dar văd aici o persoană care își dă silința, o persoană care lucrează cu drag și spor, o persoană care, bineînțeles, este și foarte bine organizată. Apoi avem din nou regele ăsta de cupe. O legătură din nou cu această zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Posibil să fie vorba despre o persoană mai sensibilă, care intră în viața ta prin intermediul profesiei sau poate cunoști persoana asta atunci când mergi să rezolvi ceva, fie mergi la o instituție, fie ai de rezolvat ceva legat de bani și omul ăsta, uite, poate avea un rol foarte important în viața ta. Este un rol care ține de iubire, un rol care ține de încurajare, afecțiune. Unii, poate și eu, așteptați un răspuns de la medic sau așteptați un răspuns de la un terapeut sau de la o persoană sufletistă. Hai să vedem 8 de monede ce spune. 8 de monede, 8 de bâte. 8 de bâte, 4 de spade. În plan profesional avem aici. Sau, uite, e ca și cum ești într-o perioadă în care lucrurile se leagă foarte bine, totul se mișcă rapid, dar văd aici și multă liniște. E ca și cum reușești să lucrezi în liniște și pace. Și uite, din nou este împărăteasa asta, nebunul, regina de bâte. Eu cred că, uite, e ca și cum îți recapeți energia, îți recapeți starea de bine. Hai să vedem regele de cupe ce spune. Hai că a venit și un alt rege pe masă. Hai să vedem regele de cupe. 3 de spade, 7 de spade. Dragilor, aici e un bărbat cu inima frântă, e un bărbat foarte supărat, foarte dezamăgit. Poate să fie vorba fie despre un coleg, așa cum am spus, de la locul de muncă. Pentru unii poate să fie vorba și despre o veste legată de partea medicală. E un personaj mai dezamăgit aici. Zece de cupe. Da? Pentru tine. E un personaj aici care fie are probleme în familie, fie este vorba despre un personaj care este mai idealist din fire. Nebunul, da, o eliberare, o bucurie, o persoană care este într-un fel de nebunie, da? E un personaj care reacționează într-un mod nebunesc. Faetonul, o legătură cu zodia Rac avem aici. Deci omul ăsta parcă vine de undeva de la drum sau poate avea o problemă legată de un drum. Surpriza, 5 de monede, regele de spadă, auleu. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Surpriza, dragilor, aici poate avea legătură cu un bărbat mai în vârstă sau un bărbat care e mai dificil din fire, cineva care a suferit la viața sa. Este vorba despre un bărbat mai organizat, da? Poate să fie, uite, și o problemă de sănătate pe care omul ăsta o are. Dar văd aici că e ca și cum cu 5 de monede apare ca un abandon, ca o problemă financiară. Trei de monede. Da? Deci poate e o problemă aici legată de muncă, poate cineva care abandonează, cineva care nu mai lucrează sau cineva care are o problemă, repet, de sănătate.
Da? Regina de spade, oleu. Da, aici e vorba și de o femeie la mijloc. Poate să fie vorba și despre faptul că aici surpriza poate să țină de o problemă destul de mare, care fie are legătură cu o instituție, cu o haină de stat, fie are legătură cu o persoană mai dură din fire. Moartea, da? O conexiune cu un scorpion. Aici cineva închide o situație. Omul ăsta e posibil să zică, uite, gata, nu mai fac asta, nu mai merg în direcția respectivă. E cineva care parcă și-a pierdut speranța de viață. Da? Și uite, omul ăsta e pregătit aici să pună un pas înainte, e pregătit să acționeze într-un mod nou. E un personaj mai dur, posibil să n-ai tu legătură. Uite că pentru tine e temperanța, deci pentru tine poate să fie și o situație în care ești pus sau pusă și ești nevoit sau nevoită să aduci echilibru în situația respectivă. Uite, are legătură cu un abandon, da? Cineva care renunță, cineva care dă la spate, cineva care evită ceva anume. Cavalerul de bâte. Eu cred că regele ăsta de spade are de mult timp pregătit chestia asta, da? Și acum cu cavalerul de bâte acționează cu viteza luminii, dă dovadă de mult curaj. Dar pe aici, pe de altă parte, surpriza poate avea legătură, atenție, cu un coleg de la locul de muncă sau un bărbat pe care îl cunoști prin intermediul profesiei sau atunci când mergi să rezolvi ceva important. Omul ăsta, uite, poate să fie un rege de spade, adică e un personaj singur, da? Fie a avut o relație la viața sa și s-a despărțit, fie e văduvie, adică omul ăsta e singur din ce văd eu, e și un personaj mai singuratic din fire care văd eu că și-ar dori să se apropie de tine. Din nou avem 5-ul de monede, da? Deci surpriza are legătură cu cineva care abandonează, care dă la spate. Regina de cupe. Da, deci poate să fie ceva legat, repet, și de o femeie, da? Sau pentru alții poate să fie și o problemă emoțională, dar eu văd că e ca un eveniment neprevăzut. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Da, motanul vrea să plece. E posesiv. Surpriză. Ei, surpriza totuși vine cu o veste onorabilă pentru tine. Este o veste importantă. Fie e vorba de o veste oficială sau o veste care, așa cum am zis, ține și de partea profesională. Aici totuși văd o bucurie mare în legătură cu o întâlnire. Dar vreau să văd totuși ce cu personajul ăsta, ce se întâmplă aici. Ei, e ceva legat de o petrecere, o amiciție, noutăți plăcute. Deci poate să fie un eveniment care se petrece undeva într-o adunare de oameni. Fie o nuntă, o logodnă, ceva important. Un eveniment important. Mai vreau o carte. Avem așa, intrigi între femei și scrisoare. Posibil aici să afli despre un conflict pe care cineva îl are, așa cum am spus, eu nu cred că tu ești implicat sau implicat în mod direct în această situație. O casă străină și o veste bună. Uite, e și o veste pe care, uite, poți să o primești de la o femeie matură. Fie este cineva care te invită undeva, fie e vorba de o persoană care îți vine în vizită.
Și avem totuși o veste rea, surpriză, un conflict. Vreau să clarificăm puțin situația, dacă mă lasă motanul. Ciudat. Hai să vedem despre ce este vorba. Surpriză. Avem manifestare, spune Universului exact ceea ce tu vrei și avem, da, norocul e de partea ta. Pentru alții, ce mai simt aici? E că și cum primiți o veste mai puțin plăcută, o veste rea, legată de un inamic. Că până la urmă regele de spade, să știți că e un inamic. Da? E o persoană șireată. Nu e o persoană bună. Cineva care are parte de niște provocări, de niște încurcături. Avem adicție, provocări cu obiceiuri nesănătoase sau probleme financiare, intuiție, steagurile roșii pe care tu le ignori, vor veni înapoi mai târziu, da? Le vei vedea mai târziu. Și apoi avem un semn de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Și avem un mincinos, cineva care minte. Deci surpriza are legătură cu un inamic. Omul ăsta pățește ceva, are ceva. Da. Hai să vedem ce spune și acest oracol cu surpriza. Wow! Stați așa că lucrurile sunt încurcate aici. Avem așa o vază, un admirator secret, frumos, iar apoi avem așa păunul, fii atent la mândrie. Poate să fie un admirator secret care dă dovadă de mândrie, da? Care e mândru, care se manifestă cumva. Ia să mai vedem noi o carte. Au ieșit două mesaje. Avem un cal de mare, lucruri legate de familie, cineva care e frustrat. Cineva care e frustrat în legătură cu ideea de familie, cu ideea de casă. Cineva care e supărat pe viață. Na, hai să vedem ce spune și acest oracol pentru voi. Avem niște cătușe, da? Cifra 4, zodia Fecioară, control, defensivă, țintă, cineva care vrea să te țină pe loc, cineva care necesită libertate, da? O persoană care se simte încătușată. Și apoi avem castelul, avem zodia Săgetător, cifra 6, cu mesajul mândrie, recunoaștere, poziție, ego, istorie, lege, arhitectură, putere, prestigiu, izolare. Deci aici poate să fie vorba despre cineva care, știu eu, care se simte încătușat sau poate cineva care chiar are probleme cu legea. Aici avem abilități practice, resurse, cineva care organizează, cineva care ajută, masculinitate mai avem. Mai vreau o carte.
Și avem cifra 4 cu mesajul nu. Răspunsul e nu. Ceva nu se întâmplă acum. Ceva nu se întâmplă acum. Iar apoi avem cifra 5. Ceva care se întâmplă acum. Nu știu, e o situație care, pe de o parte, se petrece, pe de altă parte se amână ceva. Deci e o situație complicată aici. E o situație complicată. Hai să vedem ce zice și oracolul meu. Surpriza e legat de omul ăsta care are o problemă. Și avem așa, proces și judecată, zodia balanță. Te dorește cineva, luna aprilie, cifra 4, zodia taur, zodia berbec. Inițiala S cu mesajul speranță. Iar apoi avem casă străină, elementul foc. Da. Deci aici eu cred că e o hotărâre care se ia. E vorba de un personaj așa mai dificil, dar care, știu eu, poate avea și o problemă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.